Bine ai revenit pe canalul meu de YouTube! Astăzi vom continua seria noastră despre tipurile de siluete cu un nou episod în care vom vorbi despre cea mai râvnită siluetă, idealul de perfecțiune și armonie, și anume silueta clepsidră. Dacă nu ai descoperit încă tipul tău de siluetă, nu e nicio problemă. Găsești pe canalul meu un tutorial în care explic pas cu pas cum poți determina tipul de siluetă. Înainte să începem, vreau să clarificăm ceva. Nu există siluetă corectă sau greșită. Clepsidra a fost considerată dintotdeauna una dintre cele mai atrăgătoare forme de corp și ideal de frumusețe, pentru că este foarte armonioasă din punct de vedere al proporțiilor și știm deja că ochiului nostru îi place armonia. Acest lucru datează încă din perioada antică, când femeia ideală era asociată cu fertilitatea și curbele armonioase. În Grecia și Roma antică, frumusețea și proporțiile corpului erau adorate și idealizate în artă, iar femeile cu talia subțire, în comparație cu șoldurile și umerii, erau considerate cele mai atrăgătoare. Pe parcursul istoriei, idealul de frumusețe și forme de corp au fluctuat în funcție de epoci, culturi și tendințe sociale. Cu toate acestea, silueta clepsidră a fost dintotdeauna considerată una dintre cele mai dorite și apreciate forme de corp, iar femeile se strângeau în corsete pentru a obține o talie mai subțire și a evidenția formele naturale ale clepsidrei. Dar hai să vedem cum identificăm acest tip de siluetă. Termenul de clepsidră provine din limba greacă și se referă la un ceas cu nisip în formă de X, reprezentând proporțiile umerilor și șoldurilor egale, separate de o talie foarte bine definită. Dacă atunci când te privești în oglindă, umerii și șoldurile au aproximativ aceeași lățime, iar talia ta este foarte bine marcată, felicitări, ești o clepsidră. Atenție foarte mare! Atunci când vorbim despre tipuri de siluete, nu ținem cont de kilograme, ci de proporții și de distribuția țesutului adipos pe corp. Clepsidra poate fi și clișeicul 90-60-90, dar la fel de bine poate fi și 120-90-120. Hai să vedem cum stilizăm silueta clepsidră astfel încât formele ei naturale și armonia să fie puse în evidență. În primul rând, evidențiază talia. O talie bine definită este punctul forte al siluetei clepsidră, așa că asigură-te că alegi haine care pun în valoare această zonă. Poți opta pentru rochii, bluze sau jachete tăiate în talie sau curele și centuri. Alege haine bine croite. Un croi bine adaptat formelor tale va pune în evidență frumusețea siluetei clepsidră. Evită hainele prea largi sau prea strâmte, deoarece pot să strice armonia naturală a corpului. Fustele și pantalonii cu talie înaltă. Acestea te vor ajuta la alungirea vizuală a picioarelor și vor evidenția talia. Poartă pantaloni vazați sau fuste în formă de A pentru un look elegant și echilibrat. Folosește-te de accesorii pentru a crea puncte de interes, cum ar fi eșarfe, coliere și broșe. Pot fi folosite pentru a accentua diferite zonele corpului, atrăgând atenția asupra lor. Optează pentru decolteuri în V. Alungesc vizual gâtul și îți vor sublinia frumos linia taliei. Rochile, bluzele și cămășile cu decolteu în V sau parte peste parte sunt excelente pentru silueta de tip clepsidră. Asigură-te că ținutele tale au un echilibru între partea superioară și cea inferioară a corpului. Evită să încarci prea mult partea de sus sau partea de jos pentru a nu strica proporțiile armonioase naturale. Silueta clepsidră prezintă însă și diferite particularități care ne pot obliga la diferite trucuri de stil. Clepsidrele cu burtică. Da, poate fi posibil să ai burtică chiar dacă ești o clepsidră, însă acest lucru nu ar trebui să-ți scadă încrederea în tine sau să te împiedice să arăți minunat. În loc să te concentrezi pe a ascunde burtica, alege să evidențiezi talia și să creezi un echilibru frumos între umeri și șolduri. Alege rochii și bluze cu tăietură în talie sau care se strâng cu curea sau centură. Culorile mai închise pot fi de asemenea utile pentru a crea un efect de subțiere a acestei zone. Clepsidrele cu picioare scurte. Dacă te încadrezi în această categorie, ai noroc, ai o talie bine definită și o siluetă feminină, iar cu puțină atenție acordată alegerii hainelor vei putea să obții un aspect armonios. Optează pentru fuste cu talie înaltă și pantaloni lungi care îți vor alungi vizual picioarele și îți vor evidenția talia. Un toc de câțiva centimetri te va ajuta să obții o siluetă alungită. Clepsidrele minione. Dacă ești mică de statură și ai o siluetă de tip clepsidră, poți fi sigură că există opțiuni de stil care să-ți pună în valoare frumusețea naturală.
Evită hainele prea lungi sau prea late, deoarece pot să te înghită și să creeze impresia că ești și mai mică. În schimb, alege piese proporționate care se potrivesc bine pe corpul tău și evită să te acoperi cu prea multe straturi de haine. Clepsidrele plus size. Silueta clepsidră este minunată în toate formele și mărimile, iar dacă te încadrezi în această categorie, poți adopta un stil la fel de îndrăzneț și de inspirat. Asigură-te că alegi haine care se potrivesc perfect mărimii tale și care pun în valoare talia ta frumoasă. Nu te teme să încerci haine cu modele sau culori vibrante, care să-ți exprime personalitatea și încrederea în tine. Sper că acest video să fie util și inspirațional pentru tine. Îți mulțumesc că ai petrecut timp cu mine pentru a descoperi cum să pui în valoare frumusețea siluetei clepsidră. Dacă ți-a plăcut acest conținut și vrei să vezi și mai multe sfaturi despre modă și stil personal, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul meu pentru a fi la curent cu toate noutățile și videoclipurile viitoare. Vă îmbrățișez cu drag și aștept cu nerăbdare să ne vedem în următorul videoclip.